dau aproape. Bine ați venit la tehnică supraviețuire cu Soldier Cosmic. Șarpele indigen de Medgidia, da apă. După cum vedeți, el nu are dinți. Are niște dinți, dar foarte mici, cu care prinde broaștile. Putea usturoi. Este singura lui tehnică de apărare, el nefiind veninos. Pentru a-l mânca, se taie capul, pe care puteți să-l și împăiați. Se bagă la lac. Nu contează ce lac. Nu prea îmi taie mie cuțitul. Are pielea foarte tare. I-am dat și raspinării. Și de-aia este așa al dracu. Gata. Se taie capul. El fiind, cred că este un mascul, sau dacă nu chiar o femelă după ochi. Este foarte frumos. Foarte frumos. Se taie capul, după cum vedeți, ia uitați ce formă aerodinamică are. Se ia capul, se pune într-o parte. Ne-a rămas corpul. Corpul, de obicei, se despielește, pe românește, așa vorbind, și se ia... Mi-a picat o dudă pe mine. Dracu. Că ce... Nu că mi-ar fi silă, dar e șarpe până la urmă și șarpii de obicei sunt, după cum ar spune unii, jegoși. Șarpele fiind... Uitați aici, trahea. Uitați trahea, prin care respiră șarpele. Acest tub mic și urât și două oase, care cred că i le-am rupt de la șira spinării, da, mai mult ca sigur. Și acum să încercăm să-l despielim. Dar nu prea cred că văzut. Are niște sori, zici că este dragon. Nu cred că ați văzut așa ceva vreodată. Un șarpe de aproape. Un șarpe eviscerat. Da. Știți ceva? Să renunțăm la scârbă și să punem mâna pe chestii. Băgăm pula în el, punem mâna pe carne, că și așa, ce până la urmă e un șarpe. N-are ce să ne facă. El nefiind veninos, cum v-am mai spus. Acum morții. El ar trebui să se despielească ca pe pulă. Dar nu vrea. O fi virgin. Cred că este bine. Haideți să-i rupem noi. Așa. Ia. Așa. Temp aici frumos. Eu data trecută am folosit un patent pe care am ținut carnea și am tras foarte tare de piele. Și s-a rupt. Dar, ca și la oameni, pielea are niște mușchi care o ține aproape de carne. Mă enervează la cul acest șarpe. Îl voi face eu. Așa. Am reușit un piculeț. Mai dăm. Așa. Așa. Și acum să tot... Ia uitați ce frumos merge. Ca o adevărată... Uitați ce mușchi, ce grăsime are pe el. Am mâncat. Ăsta cred că a fost regele șerpilor indigeni. Uitați oase, ce urâte sunt. Asta cred că a fost regele șerpilor indigeni de Medgidia. Și acum pielea se dă, uite așa frumos. După cum vedeți, ia uitați ce carne albă are. Este delicios. Vă zic sincer, este delicios. Ia uitați. Mațul. Se șarpe.
E deja mort. Vom avea noroc să vedem și ce a mâncat acest șarpe înainte să moară. Așa. Uitați, uitați piele, cam și pe leu vostru de șarpe. N-am prins niciodată șarpe așa lungă. Aici l-am întrebat eu cu mugurița. Sper să nu se rupă. Pute îngrozitor, miroase. Dar cred că se plin de sânge. Eu cred că atâta vom reuși să luăm din această piele de șarpe. Pentru că restul este coadă. Și îl vom tăia de aici. Cel mai greu pentru că aici se află și pute. Nu avem ce face, dar pentru mâncare suferim. Și acum, nouă ne-ar trebui un băț. Au început deja să vină muștele. Îngrozitor lucru! Nu le urăsc. Și acum să vedem ce a mâncat acest șarpe înainte să moară. Crezi, mă, că faci asta de seară? A? De ce trebuie să-l tai? Ce fac eu? N-ați că îl prepari de seară? Da, nu trebuie scos și el masele și ale. Uitați aici, mase de șarpe. Acesta este... Aoleu, ce pute! Aoleu, ce pute! Asta e vreodată vreun porc? Așa pute porcul. Poate multe. Mi-e o stilă de el. Vrei căcat? Ăla dacă vrei căcat? Da. Da, uitați, cum ce ușor se scot masele. Păi și Vedeți? carne ce mare. Asta e carne de șarpe. Nu se satură niciunul dintre asta. Păi cine mănâncă, mă? Ai mâncat? Ei ne-a mâncat. Păi da, tu ai mâncat? Eu nu. Eu aș mâncat. Păi vezi tu și cu ei ne mâncați. Dacă știi să-ți facă baros. Și baros, dacă îi place. Ah. Va trebui să-l spalăm. Deja au început să vină niște. Un moment foarte nașpa. Ah! Trebuie să speli pantaloni. Ah! Oh! A săritărân, sângerân, păminân. Că mi-ești pula în el. Bag. Aici mai are decât splina. Ba nu, uitați, inimă de șarpe. Această inimă, dacă puteți să mă credeți, o mănâncă... Miroase ca peștele. Da, o mănâncă... Păi el asta mănâncă pește. O mănâncă... zile. Ăia. Futule muma în cur de chinezi, japonezii, cu sake. Se face un fel de țuică și se bagă asta în țuică. Știi că capeți puterile unui șarpe, e bărbat dacă mănânci așa ceva. Inimă de șarpe. Eu mi-aș băga pula în el. Direct. Asta trebuie să-l spălăm asta. Uitați ce zile nu. Hai să mergem cu el la vagon. Am pus și mâna în jegul ăsta. Hai cu el la vagon să spăl. Că poți noi mai... Cum? Că poți să ne